mai întâmplă. Cine a luat vopseaua? Pam. Ea a vrut numărul 1, acesta este și atent. O vrei și atentă? Nu, numărul 1 este cu albastru, pe numărul 2 este cu negru. Da, așa la numărul 1 este cu negru. Aici scrie și atent închis. Pe negru, nu mi-e doare. Ce e ea? Hai, dă-mi. Unul este negru albastru și nu vrea negru albastru și 2 este negru. Nu, nu, unul e negru, negru. Unul e negru și doi. Ia, și-a luat numai unul până acum, să știi. Iubita, te șepem închis. Dar eu vreau negru, dar asta... Constantina, e clar, ia, ai luat greșit, dar nu e nicio problemă. Ea și-a mai luat și ea, există unul. Cum ne spui că nu există? Dacă tu o vrei și Atena, e ok. Nu e nicio problemă. Că dacă o vrei și Atena... Lasă ușor, să te închis. Uite, vezi că mai e unul. Dar nu vreau nici Aten. Da, negru e mai bun decât și Aten. Orice ar fi negru e mai bun, asta mă refer. Da, eu știam că îi place negru albastru. Și credeai că îi place acesta? Păi ăsta este imediat numărul următor. Nici Aten, și Aten peste negru, nu prinde. Păi exact numărul următor, alt număr. Negru, negru simplu. Și da, dacă noi am rămâne, dacă noi rămâne cu astea, noi nu ne-am folosit, ar fi bani aruncați. Dar lasă așa că eu să pun. Nu, de ce să lăsăm așa? Nu, nu este eroarea noastră. Este eroarea Constantinei. Ce vrei să vezi și Aten? Constantina, asta nu te crește la cumpărătură, nu e singura. Interesul unde este? Da, dacă se aduceam blond, dacă se aduceam blond, ție, când ducem eu. Nu, e vorba de asta, n-a fost... Da, dar asta este, te asum dacă ai greșit. Nu este vina noastră. Trebuia să reacționez așa, mă supărați un joc puțin, dar a fost pe moment. Acum m-am gândit mai bine și îmi cer scuze. Nu vreau să fac ironie acum. E bine că ți-ai ținut asta, nu, oricum, m-a deranjat foarte mult, dar asta... Mireasă pentru fiul meu. Că tot vorbeam de păr, îmi zice Laur că iubita lui are părul mai frumos ca al meu. Ceea ce sigur e adevărat, pentru că ea l-are lung, eu al meu e cum e. Însă ce n-are Oana și am eu, dar putea să aibă și Oana, dacă vroia. Dar n-a știut cum s-a întâmplat. Este că eu am bentiță cu bilețel. Poate să aibă ea tot părul lung din lume. Eu am bentiță cu bilețel azi. Și mai am ceva ce Oana n-are. Am fustă cu betelie. Vedeți? Și uite câta betelie. În cap aici romane. Romane în cap. I-am luat-o și lată, însă eu sunt foarte șmecheră. Ca să nu mai tai în dressing cu forfecuțul, mi-am luat fermoar. Am fustă cu fermoar la betelie? Ia uite. Așa pac, am închis, examene, scot bilețelul frumos, nu mă mai acuză nici Laur, că mă duc în dressing. Mă acuză lumea că-i fur forfecuța Laurei. Mă duc după aia la toaletă. E cu fermoar, uite aici. Bași biletul și ai trimis fusta. Ați înțeles? Iar despre asta ce să vă zic? Mă bilețele am. Strategii, voturi. Vă citesc imediat. Până atunci, hai să ne ocupăm de o problemă pe care Grigore a sesizat-o și care l-a și enervat foarte tare. Și anume, Constantina, e clar, ai luat greșit. Dar nu e nicio problemă. Ea și-a mai luat. Există numărul 1. Cum spui că nu există? Dacă tu o vrei și Atenă, nu e nicio problemă. Ți-a spus Constantina că nu există numărul 1 la vopseaua pe care ai comandat. Că nu era momentul acela. Eu la momentul acela am fost deranjat. Recunosc, poate am reacționat puțin cum nu trebuia, după aceea mi-am cerut și scuze. Dar important este că problema s-a rezolvat pentru că ea a fost amabilă și a făcut schimb cu o altă vopsea bună pentru Mariana. Adică Constantina a fost amabilă, ce a greșit, a făcut ea schimb și a dat Marianei vopseaua ei. Da. Păi și a rămas Constantina cu vopsea și Atenă? Nu, doamna Mirela, ideea este că numărul 1 există, dar este negru albăstrui. Din câte știu eu, Marianei nu-i plac culorile astea cu reflex albăstrui. Și mi-a zis imediat următoarea nuanță. Am spus negru, nu negru albăstrui. Dar următoarea nuanță era și Aten închis. Deci era negru albăstrui. Aten închis pentru peste negru nu prinde niciodată. Și mi-a fi rămas rădăcinile altă culoare și părul altă culoare. Da, de atâtea ori ea s-a vopsit, nu s-a vopsit cu negru albăstrui, s-a vopsit cu următoarea nuanță. Da, asta e negru abanon sau ceva e șaten. Da, dar din acea marcă era următoarea nuanță, adică numărul 2 era șaten închis. Eu am luat acea... Oricum, pe mine m-a deranjat ironia lui Grigore, cum mi-a zis că tu ai fi vrut să o vezi pe iubita mea șaten închis, de asta ai luat. Nu a fost cu nicio intenție. Eu am luat exact ceea ce am crezut. Da, adică... și eu sunt sigur că n-a avut nicio intenție. Oricum, el și-a cerut scuze, i-am dat vopsea nu de 20 de lei, de 50 de lei, eu așa că nu mă interesează. Adică nu de calitate îndoielnică, de nu calitate mă interesează premium. Și... Păi din aceea avea bănesc, nu avea altă. E, eu am zis că trebuia să tacă din gură, săptămâna viitoare nu am altă vopsea, pe aceea o păstrăm și asta e. Chestia este că... nu am tăcut din gură, că nu vreau să țin așa în mine. Am zis da, dar puteai să-mi spun pe un ton frumos. Da, Constantina, vezi că nu ai luat
dacă vrei poți să iei tu, noi o luăm săptămâna viitoare. Știu, aici recunosc că dar nu mi-a plăcut. Tu ai luat pentru că vroiai să vezi... Da, asta a fost o glumă ironică a la Grigore, dar după aceea am conștientizat și mi-am cerut scuze. Dar numai că i-am spus ca să nu țin în mine, că după aceea numai la asta mă gândeam. Și tu ce faci cu vopțeaua, Constantina? O ții, că nu poți să o folosești. O păstrez, o țin. Să o dai lui Raimond, se descurcă el. Grigore zice... Măi, dacă noi am rămâne cu astea și nu le-am folosit, ar fi bani aruncați. Da, exact. Exact cum a zis Cristina cu ceara. Da. Iau și vopseaua zvârlu și pe aia. Poftim? Iau și vopseaua, dau și pe gard. Sincer, zis, cine vrea să vină să le ia. Cineva să vină. Serios. Se vopsește el și am rezolvat problema. Adevărul că la are nevoie să vopsească. Un șaten închis nu i-ar strica. Grigore zice, de ce să o... Îți dau și bentiță, dacă vrei. Grigore zice, de ce să o lăsăm așa? Că nu este eroarea noastră, este eroarea Constantina. Ați făcut multe greșeli la cumpărături. Nu este singura. Chestia este că Iubi e diplomată și cam niciodată nu spune ce o deranjează. Da, am considerat că aici nu ar vrea să ne certăm pentru... Dar nu era vorba de ceartă, în nicio caz. Eu vreau să se ajungă la un acord, ceva genul ăsta, ca să nu rămânem în pierdere. Și dar ce înseamnă acordul ăsta? Jumate să pună... Nu, păi dacă nu spuneam eu nemulțumirea, Constantina nu știa de ea, nu? Și nu mai avea iubit. Și Mariana rămânea cu vopsea exact. Care nu putea să o folosească. E adevărat, am spus-o puțin cum nu trebuia, dar am spus-o. Zice Grigore că asta e, dacă ai greșit, trebuie să-ți asumi, nu este vina noastră. Înțeleg că după aceea s-a dat seama Grigore că am luat-o cam tare pe Constantina, da, și a cerut scuze. Și Constantina spune, e bine că ți-ai dat seama, m-a deranjat foarte mult, dar în fine, asta este. Oricum, supărarea ta, Constantina, asta era? Nu, supărarea mea a fost alta. Cred că în acea dimineață Grigore nu s-a simțit prea bine, pentru că dacă vrea el să-și aducă aminte înainte, să-mi spună de vopsea, a făcut un gest pe care pe mine m-a deranjat foarte mult și tocmai de aceea mi-a schimbat și foarte mult comportamentul față de el. Și nu sunt supărată pe el, sunt supărată pe mine și sunt dezamăgită în același timp că mi-am schimbat părerea din bine în rău despre cineva. Mariana habar nu are, cred că nu știe despre ce este vorba. Dacă vrea să-și aducă aminte el bine, eu nu o să spun. Nu o să spun. Deci înainte de a pleca la cumpărături? Nu, înainte de a pleca la cumpărături, înainte de a spune despre vopsea. Cu vreo 10 minute înainte. Ai făcut un gest, Grigore, care a deranjat-o foarte tare și care a făcut-o să-și schimbe părerea despre tine. Nu mi-am amintit de niciun gest, dar eu chiar o loc să spună. Nu mă deranjează dacă spune, ca să, nu ca să-l știu și eu și să nu mai fac. De asta vreau să spun. Dacă ai început, spune, nu trebuie să zici. Exact. Ce s-a întâmplat cu dacă am făcut ceva? În frigider erau trei sticle de lapte, una lui și, și două ale noastre, pe care nu erau semnate. El în acel moment își semna sticla lui cu oja Mariane și am zis, da, și mie oja, se semne și eu sticlele mele. Pentru că nu aveam marcă, nu aveam cu ce și mi-era greu să mă duc. În fine, cred că nu era așa mare caz să semnez cu oja lui. La care el mi-a răspuns că nu, Constantina, pentru că oja este a Mariane și este foarte scumpă, doar ce a cumpărat-o. N-am zis scump, am zis nouă. Nu știu exact. Nu, a zis că a dat foarte, a dat foarte mulți bani pe ea și nu poți să te dau pentru că este a Mariană. Pe mine m-a deranjat foarte mult, pentru că atât eu cât și Raimond am făcut unele gesturi pentru el, nu ne-am uitat la bani, nu ne-am uitat la valoare, nu ne-am uitat la absolut nimic. Dar și noi la fel, nu este. Și cred că o pensulă scoasă dintr-o ojă și semnat, făcut un semn pe o sticlă, nu înseamnă... Nu trebuia să scrii Constantina plus nu, Raimond, nu, trebuia să fac doar un semn? R sau un T, atâta tot. Pe mine m-a deranjat foarte mult. Îmi cer scuze, poate nu mi-am dat seama pe moment, sau poate că așa sunt eu. Da. Adică așa cum, mai strângător? Da. Și pentru că Mariana n-a știut că am luat oja aceea. Și am zis că dacă o să-i dau eu, poate o să vrea și altcineva și am zis că mai bine nu o dau nimănui. Poate așa am gândit în momentul acela. Dar are dreptate Constantina când spune că de multe ori v-a făcut anumite servicii și nu s-a uitat niciodată la bani? Pănuiesc că are dreptate, dar au fost reciproce. În niciun caz n-a fost doar dintr-o parte. Adică v-a mai făcut și ea la fel? Da, noi ne înțelegem bine. Sau... Ea zice că și-a schimbat părerea sau... din bine în rău. Da. Nu știu dacă vă mai înțelegeți foarte bine. Eu, în continuare, un respect, nu am nimic cu ea. Față de Mariana nu mi-a schimbat să nu se înțeleagă greșit, față de el, pentru că eu nu i-am spus niciodată Mariana, nu îți dau oja mea să te dai pe unghii, să-ți faci manicura, pedicura, pentru că este oja de nu știu câte zeci de lei. Că niciodată nu i-am spus. Adică Mariana cu tine împărțiți același adică produs, Iana Calfianță. Exact, dacă are nevoie de ceva cu și mai mare drag, îl oferi. Adică eu niciodată n-ai exact probleme genul ăsta. Constantina, cred că are dreptate. Poate eu sunt, ăsta e poate un defect de al meu, sunt puțin mai zgârcit. Egoist? Egoist. Și eu sunt darnic, dar la chestii de-astea. Nu știu, sunt și zgârcit, sunt și darnic, nu știu. Le am puțin din toate. Andrei, râzi de nu mai poți, mai ai puțin, te doare burta. Stratușura, come on. De ce râzi?